Luli. Gavanța ascunsă-lea este jocul nostru, cu Scrufi-cățelul și prietenii lui. Gavanța ascunsă-lea e frumos să te joci cu Scrufi-cățelușul. Îi place să alerge și să se distreze și să descopere în fiecare zi. Cu un nas fin și rapid de picior, Scrufi e prietenul tuturor. Așa că vino și joacă-te cu Scrufi-cățelușul și prietenii. Cățelușul Scrufi terminase de făcut curățenie și se întreba ce ar putea face în această după-amiază. Știu, a spus el, mă pot juca de avați ascunsă-lea în dormitorul meu. Scrufi alătra ham, ham. Și cine a apărut deodată? 5 prieteni care locuiesc foarte aproape. Șoricelul, girafa, broasca, elefantul și rața. Bine ați venit, dragi prieteni, bine ați venit! Vreți să ne jucăm de-a vața ascunsele? Da, ne-ar plăcea! Se bucurau că au venit, pentru că de-a vața ascunsele este un joc grozav. Scrufi a închis ochii și a numărat până la 10, ceea ce durează un timp, în timp ce prietenii lui au căutat unde să se ascundă în dormitor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Unde ar putea fi? Hai să căutăm. Uită-te pe raft! Cine poate fi acolo? E broasca, nu vezi? Iupi! Am găsit deja un prieten. Dar unde pot fi ceilalți? Poate-i vezi tu? Uite, acolo în cutie se ascunde cineva. E rața, a spus Scrufi. Ce interesant! Am găsit 2! Dar unde sunt ceilalți? N-am nicio idee. Cine poate fi în spatele bibliotecii? E șoricelul! Nu-i așa că e frumos? Te-am găsit! Am găsit 3! Era așa de fericit! Dar unde puteau să fie ceilalți? Cine e acolo în spatele perdelei? E elefantul! Cu siguranță! Te-am găsit! Iupi! Cățelușul Scrufi era așa de fericit! Am găsit 4! Nu mai trebuie să găsesc decât unul! Dar unde e girafa? Lipsește! S-au uitat împrejur până când au auzit un zgomot ciudat. Cineva sfărăie, a spus Scrufi. Și a început să caute. Scrufi a tras cearșaful de pe pat și acolo și-a găsit prietenul adormit. Girafa! Te-am găsit! Iupi! Cățelușul Scrufi era așa de fericit. I-am găsit pe toți 5. V-am găsit pe toți. Hai să ne jucăm și mâine, dar v-ați ascunsele? Ha!